Pur și simplu nu mă pot opri din a face fursecurile astea. Sunt extrem de simplu de făcut, au doar 4 ingrediente, sunt vegane și nu au zahăr adăugat. Baza fursecurilor are doar 3 ingrediente. Banane super coapte, cu cât sunt mai coapte, cu atât o să iasă mai dulci fursecurile. Fulgi de ovăz, aici am folosit niște fulgi de ovăz amestecați cu tărâțe psilium pentru că asta aveam în casă, dar de obicei folosesc fulgi de ovăz simpli. Și lapte vegetal sau apă, eu prefer să folosesc laptele vegetal pentru că mi se pare că le dă fursecurilor o aromă mai intensă. Mereu pun bananele ca primul ingredient pentru că în funcție de cantitatea de banane pe care o folosesc, așa mi-adaptez restul ingredientelor, pentru că niciodată nu măsor exact cât ovăz sau cât lapte folosesc. Adaug apoi treptat ovăzul, amestecând în așa fel încât să ajung la o textură omogenă și ușor uscată. Uneori folosesc o banană, alteori 3 pentru că vreau să fac mai multe fursecuri, uneori folosesc banane mai mici, alteori mai mari și atunci nu mă ajută să am o cantitate exactă de fulgi de ovăz, dar mă ajută să știu care e textura la care trebuie să ajung. Apoi torn laptele pentru că vreau ca ovăzul să absoarbă lichidul și să se umfle puțin, pentru că atunci când mușc din fursec să nu se simtă uscat pe interior. Torn puțin câte puțin și amestec ca să ajung la textura pe care o vreau, care este un fel de textură de terci, aș zice. Ideea este nici să nu fie atât de lichidă încât să curgă din lingură atunci când o ridici din castron, dar nici să fie atât de uscată încât să nu mai aibă ovăzul ce lichid să absoarbă. Complet opțional, eu folosesc și scorțișoară pentru că îmi place foarte mult aroma de scorțișoară împreună cu cea de banană. După ce am amestecat tot, de obicei mai aștept undeva în jur de 10 minute ca să las ovăzul să mai absoarbă din lichid. Și cam asta e toată baza fursecului. Uneori le fac simple, alteori în funcție de ce mai am prin casă, fie adaug miere, nuci, fulgi de cocos. Am adăugat și unde arahide și au ieșit foarte bune, dar astăzi aveam poftă de ciocolată, așa că am luat câteva pătrățele de ciocolată vegană fără zahăr și am tăiat-o în bucățele. După cele aproximativ 10 minute în care mai las ovăzul să absoarbă laptele de cocos, iau amestecul și îl împart în 14-15 fursecuri pe care le așez pe o hârtie de copt. Partea cea mai bună la fursecurile astea este că pentru că practic nu au nimic crud, mixtura poate fi mâncată și așa, ceea ce evident eu am și făcut în timp ce le pregăteam. După ce le aranjez în forma în care vreau, le pun într-un cuptor preîncălzit la 175 de grade timp de aproximativ 15 minute. Și în timp ce aștept să se facă aurii și crocante pe exterior și moi și delicioase pe interior, mănânc toate resturile care au mai rămas în bolul pe care l-am folosit. Tada! Și astea sunt fursecurile din 3 sau 4 ingrediente în funcție de ce aveți prin casă sau ce vreți să folosiți. Mie îmi place să le mănânc cu lapte de cocos și le mănânc la micul dejun, ca desert după prânz sau ca o gustare. Mi se pare că sunt potrivite pentru orice moment al zilei.